Erai atât de supărată când ai ieșit din casă, încă din ochii tăi o lacrimă avea să cadă. M-am așezat pe scară și lung te priveam. Ai dispărut în ceață, ușor te pierdeam. Alergând spre tine am îndrăznit să te opresc. Nu mă băgai în seamă, dar ți-am spus că te iubesc. Nu o să mai greșesc niciodată, îți promit. Am promis de multe ori, dar îți jur că mă schimb. Te rog să mă ierți pentru tot ce am făcut și te rog să mă privești cum o făceai la început. Strânge-mă în brațe căci inima îmi plânge. Sufletul e trist, dar gata îmi ajunge. Dacă vrei lăsăm timpul să decidă pentru noi, până și soarele apare după multe ploi. Dacă ai putea să înțelegi ce se petrece, ai putea, iubita mea, să mă poți înțelege. Tot ce pot să spun, trebuie să-ți vezi de drum acum. De ce oare te-ai schimbat atât de mult? Crede-mă că au durut. Încep să-mi amintesc cum era la început. Când eram lângă tine nu trăiam în trecut. Nu mă gândeam nicio clipă la viitor, dar mi-e frică de prezentul care acum îmi dă fiori. De atunci în mare parte, aproape în fiecare seară, adorm cu tine în gând, iar gândul ăsta mă omoară. Vreau să încetez să mă gândesc la tine, încerc să fac orice, dar tu știi mai bine că n-am cum să uit între noi ce s-a întâmplat. Eu n-am cum să uit chiar dacă tu m-ai uitat. Recunosc că am stricat tot ce a fost frumos, acum însă regret, da, știu că n-are rost. Spune-mi ce să fac să fie totul ca înainte. Orice mi-ai cere, aș face-o pentru tine. Am suferit, dar parcă ție nu-ți pasă, că viața fără tine e ca ploaia fără apă. Tot ce pot să spun, trebuie să-ți vezi de drum acum. De ce oare te-ai schimbat atât de mult? Crede-mă că au durut. Să știi că această piesă este pentru tine, căci tu ești singura care încă mai crede în mine. Datorită ție, acum știu că trăiesc și tot pentru tine o să lupt să reușesc. Să mă pun pe picioare, să fiu ca înainte, să-ți fiu mereu aproape, că lângă tine nu e nimeni. Adu-ți, te rog, aminte de clipele în care spuneam că Dumnezeu mă tot pune la încercare. Știu că doare, dar ce-aș putea acum să mai fac? Oricât de mult aș vrea, trebuie să mă împac. Că n-am cum să dau timpul înapoi, dar pot să trag de timp atâta timp cât suntem amândoi. Am încercat să fac orice, să uit de durere, dar tot ceea ce fac îmi aduce doar belele. Lacrimile mele sunt din ce în ce mai reci, iar tu le faci mai rău să curgă decât să le ștergi. Vreau să știu ce s-a întâmplat între noi doi, oare de ce s-a terminat? Hai, spune-mi, te rog.